Bun venit la analiza noastră de astăzi. Ne concentrăm pe sursele despre cătină sau Hipophae rhamnoides pentru botaniști, o plantă faimoasă, îi se zice și ginsengul românesc, folosită de mult timp, știm, în Asia, în Europa. Da. Și avem date noi, studii recente despre compoziție, despre efecte, chiar și un studiu clinic randomizat. Exact. Și ce vrem noi să facem e să distilăm esențialul. Ce o face până la urmă așa specială? Păi exact asta ne propunem, să vedem de ce e așa valoroasă. Nu e doar o listă de chestii, e combinația. Combinația, da. O să vorbim despre piele, despre inimă, metabolism și, uite, chestii surprinzătoare, gen vitamina B12, ceea ce e rar la plante. Super interesant. Hai să începem cu ce conține. Peste 190 de compuși bioactivi, cifra în sine e wow. E impresionant, da. Și iese în evidență vitamina C, enormă concentrație. Cam de 14 ori mai mult ca la portocale, am citit. Ceva de genul, da. Dar nu e doar C-ul. Avem și A, E, K, complexul B. Și la complexul B ziceai de surpriză. Da, vitamina B12. Au găsit cantități notabile, adică 37 micrograme la 100 grame uscate. Ceea ce e mult pentru o sursă vegetală. Important, cred, pentru dietele vegetariene. Foarte important. Și la fel de remarcabil e profilul de acizi grași. Omega, se pare că e singura plantă care îi are pe toți patru. Omega-3, omega-6, omega-9 și rarul omega-7. Stai puțin, toți 4, 3, 6, 9 și 7. Da. E ca și cum ai avea tot pachetul într-un singur loc. Proporțiile diferă, ce-i drept, între uleiul din pulpă și cel din semințe. Înțeleg. Și pe lângă vitamine și omega mai sunt și altele. Sigur, flavonoide, quercetina, camferol, apoi carotenoids, beta-caroten, licopen, fitosterol, polifenoli. E o adevărată uzină de substanțe bune. Ok, deci compoziția e clar deosebită, dar cum se traduc toate astea în beneficii? Pentru noi, concret, studiile ce zic? Păi, studiile recente aduc lumină, mai ales unul clinic, la Omegia, pe femei de peste 45 de ani. Au luat ulei de cătină 12 săptămâni. Și rezultatele? Par promițătoare din ce am citit. Da, s-a văzut o îmbunătățire. Semnificativă la elasticitatea pielii, textura mai bună cu peste 14%. Wow, 14%? Porii mai mici, cam 15%, roșața redusă și, foarte interesant, densitatea colagenului a crescut cu 10%. 10% mai mult colagen? Sună tehnic, dar ce înseamnă asta pentru cum arată pielea? Păi înseamnă o piele care pare mai fermă, mai plină. Se leagă de acizii grași, mai ales omega-7. Acel omega-7 rar. Exact. El stimulează colagenul printr-o cale anume SIRT1, o proteină anti-îmbătrânire, cumva, și poate reduce petele pigmentare. Aha, și antioxidanții bănuiesc, vitamina E. Sigur, tocoferolii. Contribuie și ei. Și mai sunt studii menționate în surse care arată beneficii și în dermatita atopică sau la vindecarea rănilor. Deci pielea clar beneficiază. Dar nu se oprește aici, nu? Ai zis de inimă, metabolism... Exact. Există studii și pe oameni și pe animale. Indică o tendință de echilibrare a grăsimilor din sânge. Adică? Crește HDL-ul, colesterolul bun, scad trigliceridele, raportul LDL-HDL, chiar și homocisteina, care e alt marker de risc. Deci cumva anti-aterogen. Da. Cam asta ar fi ideea. Și mai sunt sugestii că ar ajuta la reglarea glicemiei după masă, la cei cu obezitate, potențial și în prevenirea grăsimii pe abdomen. Și puterea antioxidantă. Se vorbește mult despre asta, dar aici pare că avem date concrete. Absolut. Studiul clinic Omegia a arătat o creștere spectaculoasă, peste 180%, a activității catalazei. Atelaza. O enzimă importantă, nu? Una dintre principalele noastre enzime antioxidante, da. Plus, alte studii, încă pe animale sau in vitro, e drept, sugerează protecție la radiații gamma.
Interesant. Și un potențial anticancerigen, adică încetinește creșterea celulelor tumorale, le face să se autodistrugă cumva, apoptoză, și efecte de protecție a ficatului. Lista continuă, pare. Antiinflamator. Da, benefic în ulcere gastrice, sunt studii și pe oameni aici, inflamații ale pielii, chiar și vaginale cronice, sau la sindromul Sjögren. Și ai menționat studiul clinic. Parcă zicea ceva și de ochi uscați și probleme vaginale. Corect. Participantele au raportat ameliorări la simptomele de ochi uscat, hidratare, iritație, vedere încetoșată și la probleme ca uscăciunea vaginală, mâncărime, iritație. Destul de specifice beneficiile astea. Mai mult, extractul din frunze, a arătat potențial adaptogen în condiții de stres, frig, lipsă de oxigen. Gen pentru altitudine mare? Ar putea fi util, da. Și să nu uităm folosirea tradițională pentru digestie, confirmată parțial acum, plus indicii antivirale, antibacteriene. Deci dacă tragem linie, cătina e o sursă super concentrată de compuși activi, cu beneficii care par validate științific. Piele, inimă, metabolism. Exact. Stare generală de bine, reduce inflamația, combate stresul oxidativ, ameliorează și probleme specifice, cum ziceam, ochi uscați, uscăciune vaginală. Și siguranța? E ok de luat. În general, da. E considerată sigură, chiar și pentru gravide, zice o sursă. Dar la produsele concentrate, poate e bine să întrebi un medic. Și un detaliu practic. Uleiul încezește ușor. Deci capsulele sunt adesea mai bune pentru a păstra calitățile. Înțeleg. Iar cercetările clar continuă. Fără îndoială. Potențialul e mare pentru nutraceutice noi, poate chiar medicamente. Clar. Și asta ne lasă așa cu un gând de final. Cât de mult din ce știau oamenii din tradiție despre cătină, că o foloseau la tuse, la stomac, la de toate, se confirmă acum științific și ce alte secrete ca ăsta cu vitamina B12 mai ascunde oare planta asta?